Bună dimineața, oameni buni! Astăzi vin cu o temă de o gravitate extremă. Este vorba de regulamentul adoptat ieri prin hotărâre de guvern, ieri 16 ianuarie, prin hotărâre de ordonanță de urgență de către guvernul ilegal al României, prin care au stabilit detaliile privind modul de desfășurare al alegerilor prezidențiale în luna mai. Vreau să fac o analiză succintă a acestei ordonanțe de guvern, pentru că situația este de o gravitate extremă, repet, extremă. Nu s-a văzut niciodată o astfel de ingerință a politicului în caracterul democratic al alegerilor și vreau să fiți foarte atenți la ceea ce voi spune, pentru că sunt lucruri care trebuie avute în vedere și trebuie să avem o mobilizare exemplară pentru aceste alegeri. În primul rând, data alegerilor va fi pentru primul tur în 4 mai. Noi să sperăm că Călin Georgescu va ieși din primul tur și nu va mai fi nevoie de al doilea tur. Iar următoarea dată este pentru turul 2, mi se pare că 18 mai, la o distanță de, cred că 2 săptămâni, da? Ideea care este? Că au impus niște reguli draconice, aberante, doar din dorința de a îi opri pe românii din diaspora să voteze. Pentru ei înțeleg că diaspora îi urăște, că românii din afara țării nu mai dorește conducerea PSD-istă, PNL-istă, USR-istă, vândută sioniștilor din America sau de unde dracu or fi ei. Nu-i mai vrem să se ducă în Paștele mamilor de nenorociți. Și atunci au schimbat regulile jocului, le-au făcut de așa manieră încât practic să ne fie aproape imposibil să mai câștigăm. Asta este democrația în România, fraților. N-au înțeles nimic din toate protestele noastre, din toate revendicările, din toate mitingurile. Ăștia nu merită decât bătaie, șuturi în curs și dat afară din funcții. Asta sperăm să facă Călin Georgescu odată ce va ajunge în funcția de președinte a României. Înainte de a începe analiza, vreau să vă spun un singur lucru. Cei care încă vă mai îndoiați până în clipa de față că Călin Georgescu este omul potrivit pentru a ne salva de acești golani, să vadă cum a fost făcută reglementarea actuală. Asta este cea mai bună dovadă că cine nu este cu Călin Georgescu este împotriva poporului român. Că ăștia încearcă să-și conserve în orice formă puterea. Deci pentru mine, îndârjirea cu care este atacat Călin Georgescu, toate aceste manevre infecte, toate aceste ziduri pe care puterea le ridică pentru a se proteja de voința poporului, sunt cea mai bună dovadă că omul ăsta este cu poporul. Asta odată. Pentru că vreau să începem această discuție complet convinși că suntem de partea dreptății și de partea libertății și că alegem și luptăm pentru viitorul copiilor noștri mai sigur ca niciodată. Dacă până acum luptam cu jumătate din forță sau cu îndoiel că nu știam dacă candidatul respectiv nu cumva este omul sistemului care joacă la două capete, în caz de față ne-am lămurit. I-au declarat război total lui Călin Georgescu. De asta eu nu am niciun fel de speranță cu privire la acțiunile în justiție, la Curtea Constituțională, la Înalta Curte de Casație. Se vor respinge toate, părerea mea. De ce? Pentru că au avut grijă ca ieri, în cursul procesului, ei să publice în monitor oficial această hotărâre. Au așteptat până acum, da? Dar ca să convingă judecătorii că nu e cazul să-i mai admită lui Călin Georgescu niciun fel de contestație și să-și acopere ilegalitățile evidente, au dat această mărșavă ordonanță prin care au avut grijă să acopere toate aspectele prin care ne-am putea organiza și ne-am putea susține candidatul pe care ni-l dorim. Ghinionul lor este că în momentul de față nu au ce să facă. Pot să ne închidă TikTok-ul, poate să ne lege la gură și noi tot pe Călin Georgescu votăm. De ce? Pentru că știm și ne salvează România. Dacă ați observat, în ultima săptămână nu mai există absolut nicio știre. S-a dat ordin pe presă.
toți marile trusturi de presă, toate marile trusturi de presă, șefii lor au dat ordin să fie trecut sub tăcere Călin Georgescu, astfel încât în 5 luni de zile lumea să aibă timp să-l uite. Ei cred că oamenii sunt proști și că uită de Călin Georgescu. O să vedeți că nu se va mai vorbi în presă despre el, gata. Îl anulează, îl desfințează. Și atunci noi trebuie să fim cei care păstrăm această conștiință vie cu privire la acest om providențial pe care Dumnezeu ni l-a oferit printr-o bâlbă a sistemului, prin această nebunie a dublei greșeli a PSD-ului și a PNL-ului, care au încercat să împiedice unii pe alții cu candidații pentru locul 2 și astfel acest om providențial a fost ridicat și a ieșit la iveală cu discursul lui fabulos, cu prezența lui, cu istoria lui personală ca om, căruia nu i-au găsit nicio pată în biografie. Asta trebuie să reținem. Călin Georgescu este omul poporului și este dușmanul sistemului. Bun. Ideea este următoarea. În primul rând, diaspora. Au spus că cei din diaspora trebuie să se înregistreze din timp pe site-ul AIEP. Vezi, Doamne, pentru buna organizare a alegerilor. Românii care locuiesc în străinătate. Dacă mai țineți minte, anul trecut la alegeri, în primul tur au fost discuții, scandaluri în multe orașe din străinătate, din Europa, în care au refuzat să-i lase pe oameni să voteze pe motiv că nu au făcut dovada că locuiesc sau lucrează în țara respectivă. Cu alte cuvinte, este o afectare a dreptului de a alege din străinătate. Au încercat-o de data trecută, atunci n-au avut text legal, acum îl au. O să zică, păi v-ați înregistrat pe site-ul AIEP? Nu m-am înregistrat. Atunci nu puteți vota. Le cereau la oameni dovezi, contracte, unde locuiesc, tot felul de tâmpenii care erau peste litera legii, doar ca să împiedice să voteze. Acum au băgat în lege că trebuie să te înregistrezi pe site-ul AIEP. Eu nu știu ce condiții lor cele la români. O să vedeți că mulți o să se ferească să se înregistreze de teamă că statul o să le pună impozite românilor din afara țării, pentru că asta se urmărește. Este o mișcare de tip șahmat. Ori te înregistrezi și atunci ne dai toate datele fiscale ca să putem să spunem biruri, nu? Muncești pentru România de afară. Ori nu te înregistrezi și atunci nu poți vota. Atât de ticăloși sunt. Desigur, în ordonanță spune că această înregistrare n-ar fi obligatorie. O să vedem noi cât de n-ar fi obligatorie. Trebuie să salvăm articolele respective, că o să dispară. Da? Că e o interpretare dată de presă, că n-ar fi obligatorie această înregistrare, că este doar pentru buna organizare, ca să știe câți oameni au pe fiecare zonă. În al doilea rând, au dat o normă prin care se spune că votarea încetează la ora la care se închid secțiile de votare din România. Păi, România este plus 2 GMT, suntem pe ora Atenei. Dar sunt zone, sunt țări unde românii, de exemplu, e ora, sunt cu 6 ore înapoi. Păi ce faci cu aia? Le iei 6 ore din programul de vot? Pentru că tu ai hotărât că în România închizi la așa și atunci se închide în toată țara, în toată lumea? Deci iarăși o șmecherie prin care să mai taie din coada ursului sau din coada vulpii, da? Să nu lase să voteze lumea. Apoi vine zona de online. Deci să vedeți ce reglementări perverse au făcut pentru zona de online. Online-ul trebuie să fiecare candidat să aibă acolo, să declare dacă a primit finanțare, dacă finanțările respective sunt din categoria celor legale, care este destinația finanțării, cine este finanțatorul și să dea număr de telefon și adresă de mail al finanțatorului unei anumite campanii. Să menționeze dacă s-au utilizat mijloace de distribuire în masă. Bă, dar cum faci chestia asta? Adică mie mi se par niște aspecte tehnice imposibile, care exced posibilității individuale de a face campanie pe net. Noroc că noi nu o să mai avem nevoie de campanie pe net, că deja știm care e candidatul, deja e redundant.
să-mi tot dai clipul cu Călin Georgescu, că eu știu că e Călin Georgescu și atunci mă duc la vot, că am deja în minte, eu nu mai am nevoie de campanie, să-și facă ei alți campanie, să-și ia amenzi. Eu chiar l-aș îndemna pe Călin Georgescu, nicio campanie, da? Eventual un singur clip sau să facem cu toții o convenție, să nu-i rostim numele și să spunem alesul poporului, da? Votați alesul poporului. În momentul ăla nu e Călin Georgescu, faceți orice campanie pe chestia asta. N-au cum să ne amendeze. De ce? Pentru că amenda este până la 150.000 de lei și pentru fiecare act, deci pentru fiecare distribuire, adică să te îngroape în datorii. Rețelele sociale au obligația de a scoate în termen de 5 ore de la notificarea de la AEP. Clipurile respective sunt sancțiuni imense de 1% din cifra de afaceri. O chestie de asta, bă, deci nebunie, sunt disperați. Adică este monstruos ce au făcut. Se numește cenzură totală. Sunt convins că domnul general Rog a avut o mare impact și domnul Pahonțu, toți și-au pus ei mințile lor de cretini acolo, congenitali, la treabă și s-au gândit, bă, cum să-i facem noi, mă, pe ăștia, mă? Să nu mai poată să uite de Georgescu și să nu mai poată să voteze. Da, mă, uite că au găsit formula, mă. Bă, ce nu și-au dat ei seama, mă, e că poporul ăsta s-a trezit. Și dacă te-ai trezit, nu mai ai, tăticu, ce să le faci, da? Dacă românul știe ce are de votat, te-am pupat pe portofel, ne vedem la pușcărie cu voi. De asta spun că au pus niște reguli draconice. Asta este ce vă spun așa la primă citire, adică sunt elemente, trebuie să mă uit, că aseară n-am avut timp, azi dimineață doar așa pe diagonală, dar textul merită analizat pentru că sunt multe capcane acolo. Sunt convins că în baza acestor reglementări ei deja vor da un regulament care va fi și mai drastic, regulament care va fi emis de către AEP sau de către Biroul Electoral Central. Deci eu sunt absolut convins că măsurile acestea restrictive nu îl au ca țintă decât pe Călin Georgescu. Să vedeți motivarea. Bă, te umflă râsul. Expunerea de motive pentru ordonanță zice: aceste măsuri sunt necesare pentru combaterea războiului informațional purtat de forțe străine, etc. Care forțe străine, mă, nenorociților? Păi s-a dovedit, bă, că n-a fost Rusia în spate. Care forțe străine? Bă, guvernanților, voi trăiți pe altă planetă? A fost PNL-ul cu PSD-ul și apoi alegerile de cine au fost întrerupte? De Uniunea Europeană. Alea sunt forțele străine, ăia, acolo e dușmanul, la vest, nu la est. Deci de asta zic, vă spun, sunt extrem de hotărât ca de data asta să facem, cum să spun eu, ei și-au făcut calculul, au zis, bă, îi lăsăm pe toți, o să vedeți că se anulează reciproc. Ei așa trebuia să facă de la început, dar au fost proști. O lăsăm și pe Șoșoacă, maimuța urlătoare, o să vină vaca aia, votați-mă că eu salvez destinul României, securista dracu care o țin ăștia cu dosar penal, cu ce și-a falsificat actele de la partid, că mi-a falsificat semnătura și mie, și lui Ghib, și lui Bărbasu, la toți, ca să se vadă europarlamentară. Și acum dosarul e la DNA. Și o țin de coaie pe doamna Șoșoacă. Și ea atunci s-a întors brusc împotriva lui Călin Georgescu, că au început audierile. Să duc oamenii să semneze pe perete, de sus în jos, în toate pozițiile, că se face expertiză pe semnătură. Și o să o scoată vinovat, o să vedeți, o să înfunde pușcăria proastă asta. Că de foame și de dorința de putere o să se ducă la pușcărie. O să-și lase copilul singur. Da? A riscat și acum iată că au cu ce să o șantajeze pe Dienuța, pe marea savanta poporului. Deci nu vă duceți după fenta Diana că este pion otrăvit. Evident o să fie domnul Terheș care mai smulge și el niște voturi de acolo. Că și ăsta, grasul ăsta, umflatul ăsta, a făcut jocurile sistemului. Vă amintiți că prima contestație, cum s-au anulat alegerile? Domnul Terheș a făcut contestația. Fie țărâna ușoară, politic vorbind, da? Păi crede el că pulea îl mai alege pe domnul Terheș? Faceți Golan, infect, colaborator al serviciilor secrete? Că eu nu cred că a făcut-o de capul lui. Nu, refuz să cred că un om care e patriot nu înțelege miza momentului și face jocurile sistemului. Nu se poate. Pe urmă,
mai sunt alții care își doresc, toți au nebunia asta. Dom'le, să ajungem președinți, fiecare fărâmițează votul, fură câte ceva de acolo. Bă, să o credeți voi. Poate să candideze Joană cu 7 fețe. Poate să umple Bucureștiul și toată țara cu afișe de nu știu cât. Poate să se pună Simion cu mecla aia lui de țigan cât vrea el. Toată lumea știe că este omul sistemului. Da? În afară de fluturat de steaguri și de marșuri, nu știe nimic. N-a făcut nimic în țara asta. Au cheltuit zeci, sute de milioane de euro pe campanie cu fluturași și cu... Ne-au îngropat în afișe și în materiale din astea, din care, bă, puteau să repare școlile, bă, puteau să facă spitalul ăla de care ziceau că o să facă. N-a făcut nimic Simion. Și nici nu o să o facă pentru că nu i s-a dat ordin. Este omul sistemului, este pionul trăvit, băgat pe linie naționalistă. Să mimeze naționalism în Parlament. Asta de la pot nu mai zic nimic. Este pe afaceri, are firmă cu ăsta de la... cu ministrul tehnologiei. Deci e la registrul comerțului, verificați -o. O ieși ea în piață, face, susține Călin Georgescu, dar, bă, prietene, dacă tu ești în relație de afaceri cu ăia din tabăra adversă, permite-mi să mă îndoiesc de bunăvoința ta. Ana Maria Gavril, ești frumoasă, ești drăguță, vorbești bine, vii la meeting-uri, dar faci afaceri cu dușmanul. Nu pot să cred în tine. Da? Deci ușor, ușor trebuie să învățăm pe toți să păstrăm ceea ce rămâne. Trebuie să fim foarte atenți la faptul că de data asta nu vor mai fi lupte între oamenii sistemului și oamenii independenți. Da? De exemplu, eu pentru PPR, da? Partidul Patrioților Poporului Român, noi nu vom mai propune candidat. Candidatul a fost deja ales, este Călin Georgescu. Doctorul Răzvan Constantinescu se va alinia frumos în spatele, ca și Mihai Lasca, în spatele lui Călin Georgescu. Toți candidații care au fost patrioți, de data asta vor lăsa la o parte orice ambiție sau dorință de mărire sau ce i-a animat pe ei să meargă în lupta asta, trebuie să se alinieze în spatele lui Călin Georgescu, să susțină acest candidat. De ce? Așa vrea poporul. Băi, nene, vox populi, vox dei. Voința poporului e voința lui Dumnezeu. Mai departe, ăștia, gândiți-vă că în toate secțiile de votare vor fi membri din toate partidele care au candidați, că o să-și pună candidați la mișto. Ei de fapt o să susțină unul singur. O să dea ordin pe unitate, bă, pe ăla îl susțineți. Părerea mea este că candidatul lor va fi Ponta. Ăsta este șmecher, e golan, știe să vorbească dintre toți cei cel mai bine, dintre cei din tabăra hoților, să dă cu poporul, e de ăsta lingușitor, da, i-au creat pârtie televiziunile, simpatie generală, pare curățel așa, că înțelege situația. Ăsta o să fie candidatul lor, vă spun de acum. Însă Ponta a fost de mic racolat ca și securitate, a fost futut în cur, e poponar, că așa era ordinul atunci să-i facă Năstase pe toți poponari. A spus și Antonie Iorgovan că guvernul Năstase a umplut politica de homosexuali. Degeaba el căsătorit și are copii, îmi cer scuze, îmi pare rău pentru familii, pentru toate astea, dar ca și Simion, nu știu cum să face, nene, dar numai homosexuali în politica asta. Numai homosexuali. Prin asta îi controlează, nu-mi dau seama care e șmecheria. De ce e nevoie să fii homosexual ca să ajungi în vârful piramidei? Poate că prin asta îți inversezi energiile, treci de partea satanei, nu știu ce se întâmplă, dar nu e regulă cu ei. Da, face parte, e securist, e ce vreți voi, da? Nevastă sa e fiica unui mare securist tot așa, deci nu ai cum să alegi Ponta, în niciun caz. Vom avea o luptă la baionetă, pentru că toți oamenii sistemului vor fi în secțiile de votare și îl vor fura, de-l vor rupe pe Călin Georgescu. Vă spun 100%. Cum îl vor fura? Pur și simplu. Când numără, că vor fi doar ei între ei. Deci, votul nostru nu va conta decât dacă ne punem reprezentanți în secțiile de votare. Cum ne punem reprezentanți? Și aici să vedeți că au schimbat procedura pe acreditarea observatorilor.
condițiile de acreditare devin mult mai complicate. Cred că o să ne ceară și numărul de la pantof pentru ăștia din secții. Și o să vedeți că o să facă cum au făcut la alegerile parlamentare, când au dat afară din secțiile de vot acești observatori independenți. La momentul la care s-au închis secțiile de votare, s-a terminat votarea, au zis gata, acum puteți pleca. Păi cum noi, vreau să stau la numărătoare. Nu aveți voie să stați la numărătoare. Și a dat afară. Trebuie să avem echipe. Avem nevoie de minim 18.000 de voluntari ca să acoperim toate secțiile de votare numai din România. Nu mai vorbesc de diaspora. Dacă mă gândesc și la diaspora, deja ajungem la 25.000. 25.000 de români capabili, dispuși să-și sacrifice o zi, 24 de ore din viața lor, fără plată, că n-avem de unde, pentru viitorul României și care să stea pe capul lor, plus o altă infrastructură de oameni care să stea, să comunice, să poată să înlocuiască în cazul în care se simt rău, pleacă, nu știu. Că atunci te fură. Când vede că nu mai e reprezentantul tău, că s-a dus până la toaletă, la bagă mâna și îi mai ia o mână de voturi. Da? Deci așa trebuie să funcționăm, organizat. Iar această organizare necesită finanțe, necesită bani, necesită disciplină, necesită asumare și este singura alternativă la o revoluție sau la o revoltă împotriva acestor guvernanți. Deci gândiți-vă bine, este ultima noastră șansă. Nu mai așteptați să vină Trump, să vină America, să vină dracu, să vină lacu. O să vedeți că o să vină Trump, însă centrul de putere sionist s-a mutat nu în România, în Europa. Și bătaia este pe România. De ce? A spus-o băiatul lui Trump, Donald Trump Jr. A venit în Europa în luna septembrie anului trecut. În România a ajuns pe 24 septembrie. Ia căutați să vedeți vizită Donald Trump Jr. România 24 septembrie. O să vedeți că găsiți doar 3 știri. Și o să vă întrebați, cum bă, băiatul președintelui Statelor Unite și apar 3 știri și nicio poză? Doar poze de alea luate de pe net? Nicio poză de la eveniment? Știți de ce n-au pus nicio poză de la eveniment? Că era cu Călin Georgescu lângă el. În momentul ăla el l-a validat, a dat semnalul Călin Georgescu președinte. De ce? Pentru că ăla a venit special pentru un congres de ăsta economic cu oamenii de afaceri din România și au discutat despre viitor, despre ce va face Statele Unite, ce vor face în momentul în care Donald Trump va veni la putere. Trump nu se ascunde și a pus planurile pe masă. Ce le-a spus europenilor? Le-a spus, dacă nu renunțați la neomarxism și nu lăsați libertate popoarelor europene, noi, Statele Unite, vă vom impune în balanța comercială, în schimburile comerciale cu America, niște taxe atât de mari de nu o să le puteți duce. Și la gaz și la toate. Și atunci să vedeți voi cum vă păcați și cu rușii și cu toată lumea. Nu mai finanțați niciun război, o să vă ajungă sărăcia. Vă aleargă lumea pe stradă. Asta le-a zis-o Trump. Pe de altă parte, unde s-a dus băiatul lui Trump? Mai întâi s-a dus în Serbia, care Serbia e cu rușii. Serbia consumă curent electric, energie, gaze, are ieftin. La o treime din valoarea din Europa, da? Că ucrainienii le-au închis robinetul ungurilor, le-au închis robinetul austriecilor. Europa nu mai are gaze din Rusia prin aceste două, prin acești doi jucători care jucau la două capete. Și acum cumpărăm doar de la americani, mai există o variantă pe la turci și cam atâta. Sau cam lins pe bot de gazul rusesc, că până acum se făceau că cumpără... Nu, domnule, noi suntem în război cu Rusia, nu cumpărăm de la ruși, dar cumpărau tot de la ruși prin intermediari. Uite că acum s-a terminat cu intermedierea, că ucrainienii la ordinul europenilor, al Ursula, au închis țeava. Nemții dârdie, fac frig, da? Pentru că gazele care vin din America sunt de 4 ori mai scumpe decât alea vândute de ruși. Să vedeți voi facturi și pe România, pe toată Europa, la gaze anul ăsta. Numai că mi-a venit pensionară singură, 19 milioane la casă la curte, gazul. 19 milioane pe o singură lună factura. În condiție în care ea n-are toată pensia 19 milioane.
Băi, eu sunt curios să văd pe unde scoateți voi cămașa. Aici noi suntem 2 copii, o să ajutăm, plătim factura. Mai are 700 de lei pe cardul ăla pentru energie care ți-l oferă când ești așa. Da, sunt curios și eu. Restul care n-aveți copii, bă, pe unde scoateți, bă, cămașa? Ăștia, pensionarii PSD-și care ați votat cu 2 mâini ciolacul, că v-a dat 30 de lei în plus la pensie. A, bă, să vedem. Ați făcut bine, mă, că ne-ați condamnat pe toți la sărăcie cu golanii ăștia. Da? Ați văzut? Noi n-avem bani, nu ne putem căca de foame, ne spunea javra aia de la Bruxelles, că România trebuie să plătească mai mult pentru apărare și ăștia ziceau, da, dar n-avem bani. Ce nu-i nimic, luați de la sănătate și de la pensii. Stai, mă, un pic. Deci eu n-am bani să-mi vindec bolnavii, dar eu mă apăr împotriva unei presupus atac, plăti niște arme care nu o să vină niciodată la mine, că voi le trimiteți în Ucraina. Păi ce câștigă, bă, poporul român din chestia asta? Și că securitate. Bă, da, arată și mie dușmanul. Cine e dușmanul meu până la urmă? E Rusia? A declarat cumva război Rusia României și eu nu m-am prins? Adică e foarte dubios ce se întâmplă astăzi. Este o situație care noi anul trecut am plătit teoretic, ci că doar 10 miliarde pentru apărare. Adică am cumpărat arme de la americani. Le-am făcut la aia burta mare pe industria de apărare. Dar acum vor să mai băgăm 8 miliarde. Dar așa din start, doar de la începutul anului. Nu că, adică avem, n-avem, trebuie să dăm 8 miliarde la ei, că e taxa pe șmecherie. Păi băi băieți, aduceți-mă voi de acasă din ce ați furat 8 miliarde de euro și lăsați-ne pe noi, mă, să trăim liniștiți. De asta zic că situația este foarte nasoală. Ăștia, eu vă spun că o să ne ajungă cuțitul la os cu golanii ăștia, pentru că ei o să crucifice acest popor, o să ne scuture de bani, de nu ne vedem. Deja au făcut o felul de planuri fiscale. Era ministrul ăla al economiei care se jura că el își dă demisia dacă crește TVA-ul. Pă dracu, care nu mai respectă nicio regulă, sunt disperați. Regula era că dacă modifici codul fiscal, trebuie să o faci, modificările le publici cu 6 luni, minim 6 luni înainte. Ce vorbești, nene, că acum modifică pe bandă rulantă codul fiscal prin ordonanțe de urgență cu măsuri care intră în vigoare imediat. Adică niște nebunii, o încălcare totală a legii. Deci legea asta cu 6 luni înainte era dată ca să respecte predictibilitatea normelor și să poată firmele mari să-și facă calcule fiscale, să vadă dacă e ok. Păi au modificat asta cu IT-ul, gata, firmele de IT deja pleacă din România. Aveau aici niște deductibilități, pleacă din România. Iarăși tot felul de lucruri rele au făcut cu zona de construcții, iarăși. Băi, erau niște zone care acum, nemai fiind bani, le supraimpozitează. Nu o să vedeți bunăstare prea curând în România cu golanii ăștia. De ce? Pentru că li s-a dat ordin să golească stupul, da? România, numit România, și asta înseamnă sărăcie pentru noi, ca alții să se bucure de bogăție. Transportatorii, da? România preluase toată zona de transportatori autorutier în Europa. Că ce să facă săracul român? Își face permis de conducere toate categoriile și hai pe camion. Cu ocazia asta îi salut pe mulți camionagiști care își lasă familia acasă și trăiesc aș de dorul țării și al familiei lor toată viața pe drumuri, da? De ani, de zile. Nu vor să-i mai lase. S-au prins. Inițial Comisia Europeană a zis, domne, nu, că România trebuie să-și aducă flotele, firmele românești, la standardele ăstora, cum le zice, la standardele firmelor din Europa. Da, au făcut un efort și au cumpărat camioane noi. Ce credeți că s-a întâmplat? Nu le-a ajuns cu camioanele noi. Văzând că în continuare n-au ce să le facă și că banii se duc tot în România, au crescut astea, cum le zice, asigurările. Ați văzut ce au crescut asigurările? Te rupe, te cocoșează pentru un camion, plătești de zici că l-ai cumpărat de nou, încă o dată.
Ca să justifice această chestiune, ne-au mărit și nouă ceilalți, că nu? Trebuia să bage mâna și în buzunarul nostru. Dar oricum sunt disproporționate față de orice valoare din Europa la asigurările de camioane. Au făcut oamenii grevă, n-a contat, n-au ținut cont că a venit ordinul de la Bruxelles. Principalii care erau atinși erau europenii, în speță spaniolii, firmele spaniole, firmele germane și olandezii. Ăștia erau tari pe transporturi înainte să intre românii pe piață. Acum, ce să vă zic, că eu am prieten care este pe camioane și îmi povestește. Acum le-a impus o normă, la fiecare 3 luni camionul trebuie să vină în țară. Păi stai mă un pic, asta ce înseamnă? Că tu zici că ești ecologist, da? Că vrei să scădem amprenta de carbon. De ce îl obligi tu pe român să vină în țară? Zice, nu, altfel să-și mute rezidența în țara în care să se înregistreze și să plătească taxe, în țara în care operează cel mai mult. Păi stai, dar nu e Uniunea Europeană, nu este liberă circulație? Nu ziceam că este o piață comună a bunurilor și serviciilor? Acum nu mai este când nu vă convine vouă. Când suntem noi în avantaj, nouă ne-o dați la joale, nu? Frumos. Asta e Europa, bă, ne dă muie din toate direcțiile când vine vorba de bănuți. Noi trebuie să fim doar piață de desfacere, să le dăm forță de muncă, inteligență, noi trebuie să școlim medici pentru ei, ingineri, profesori, ce dracu mai școli, că aici nu mai rămâne nimic. Deci mare atenție la chestiunea asta. Adevăratul inamic al României este la Bruxelles. Și nu o spun că-s rusofil, că nu-mi place Rusia nici ăia, suntem între doi coloși care ne distrug. Dar în momentul de față amenințarea existențială pentru România din partea unui inamic extern este mult mai mare. Este Europa cea care ne vrea rău. Nu ne vrea bogați și liberi, în niciun caz. Și în aceste condiții sunt multe de spus, sunt multe. Deci pe zona economică vă recomand articolul de pe trenduri.blogspot.com. Intrați acolo și citiți. O să vă cruciți ce fac ăștia în momentul de față la Uniunea Europeană. Bă, nu l-am auzit nici pe Lazarus, n-am auzit-o nici pe Șoșoacă, că încă e europarlamentară, da? Bă, nu i-am auzit pe unul, bă, să ridice problemele astea din marii noștri eroi europarlamentari. Da, bine, l-am auzit pe Piperea. Piperea a mai spus câte ceva. Că Piperea chiar citește și e atent la detaliile astea. Pentru că trebuie să știți că nu în birocrația asta europeană, nu Parlamentul European face legea, ci Comisia Europeană. Acolo sunt comisarii sovietici, acolo sunt aia pe care nu-i alege nimeni, sunt puși prin diverse malversațiuni, prin tot felul de combinații, copiii securiștilor, copiii foștilor politruci sovietici, cum este domnul Moscovici, da? Comisarul Moscovici, familia domnului Moscovici, care a fost întemeitorul Uniunii Europene, marxist, neomarxist, de la Lenin încoace. Deci ăștia au fost evreii ăia care au urât toată Europa și au vrut să o distrugă. Bă, toată familia lor e acolo, comisari sovietici, europeni. Ca să știți cine conduce cu adevărat Uniunea Europeană. Că toată lumea zice, domne, sioniști evrei. Bă, eu vă dau cu nume. Ăștia sunt acolo puși niște draci împielițați care n-au nicio legătură cu Europa, dar îi fac regulile pentru noi toți, pentru Europa. Da? Nu sunt europeni, nu sunt nimic. Nu vreau să spun ce sunt, că pe urmă o să mă acuze de antisemitism. Dar dacă vă uitați, ca și în America, în Parlamentul, în Congresul American, marea majoritate au dublă cetățenie. Sunt și cetățeni izraelieni. Da? Și cu asta am lămurit lucrurile, ca să știți cum stau treburile astea. Cine este, unde este adevăratul inamic al României? Unde se fac planurile? Unde e cloaca aia infectă care ne vinde nouă viitorul și ne distruge? Acum, întorcându-ne la alegeri, v-am spus, trebuie să fim, cum s-ar spune, treji, conștienți, cu arma la picior. Poporul deja s-a trezit, oricum, am văzut 100.000 de oameni pe stradă. Însă nu trebuie să ațipim la loc. Și o să vedeți că nu ne lasă să ațipim foamea, sărăcia, lipsurile. Temerea mea este că până vom ajunge în luna mai, ăștia o să impună niște restricții draconice pe multe lucruri. Mi-e teamă că ne vor băga în război. Sunt foarte multe lucruri care se pot întâmpla până atunci, chiar dacă timpul pare scurt. Iar noi trebuie să ne organizăm. De asta fac un apel la toți juriștii, avocați, judecători, procurori, nu contează, care sunt patrioți. Fraților, hai să ne unim. Hai să punem cap la cap
să dejucăm planurile sistemului, să facem un joc mental ca de șah, cu un pas înainte, cu 10 pași înainte, să înțelegem ce fac nenorociții ăștia, să le dejucăm planurile, să anunțăm oamenii, să informăm, pentru că informația este putere. În zilele noastre, cine este bine informat și înțelege ce se întâmplă cu lumea din jurul lui, nu mai poate fi păcălit. De ce? Pentru că oamenii deja s-au radicalizat. Sărăcia, foamea, disperarea, lipsa de oportunități, de orizonturi, da? De perspective, i-a făcut pe oameni nebuni. Am văzut în stradă, bă, femei cu copii în brațe, bă, frate, mergi 10 km cu copilul în brațe la meeting. Am văzut oameni încăruți cu rotile, mă. Deci, este clar că s-a ajuns la o limită a sărăciei, a disperării, cum n-a mai fost atinsă înainte. Păi noi, pe vremea lui Ceaușescu, bă, aveam, frate, aveam de toate. Eu n-am auzit să moară cineva de foame sau să nu-și poată plăti facturile, să se arunce de disperare de la balcon, cum se aruncă astăzi. Mai țineți minte, nu? Cu ăla care s-a aruncat de la balconul Parlamentului peste scaunele alea de acolo, de a săracul a rămas cu sechele, că nu-i ajungeau banii de medicamente. Să vedeți voi vremuri ce vin acum, cu marea noastră conducere de covrigari și militari. Ăștia care vând tot, care vând sarea, vând tot, nene, nu mai. Deci, acum ai bătaia peștelui. Ne trag țara de sub picioare. Și singura noastră șansă și soluție, paradoxal, Călin Georgescu. Uite, așa am ajuns să răstăm într-un singur om. Deci spuneam, noi în momentul de față trebuie să ne organizăm. În primul rând la nivel juridic. Apoi la nivel de ONG-uri trebuie să facem o federație de ONG-uri, o salbă de ONG-uri care să conlucreze și să asigure suportul financiar pentru această activitate civică. Adică, pe baza principiilor și a criteriilor transparenței și onestității, bă, ăla care nu poate din străinătate să vină să facă voluntariat, trimite, frate, 100 de euro. Trimite că banii aia folosim să luăm o apă pentru un voluntar, un sandwich, să băgăm motorină la mașini, să circule, să meargă între secțiile de vot în ziua votării, să avem infrastructura, să plătim niște sedii, niște chirii atunci când va conta. Se vor relua strângerile de semnături, oameni buni. Semnăturile inițiale nu mai sunt valabile, trebuie luat de la zero procesul electoral. Asta înseamnă, din nou, 200.000 de semnături. Repede. Trebuie să ne organizăm și pe partea asta. Călin Georgescu a avut inițial voluntari, acum trebuie și mai mulți, pentru că vor verifica cu acu, cu lupa fiecare semnătură și ăștia sunt în stare să anuleze toată candidatura pentru o singură semnătură nașpa. Deci maximă responsabilitate pe zona de strângeri de semnături. Trebuie să ne sincronizăm toți voluntarii și să facem scut în jurul acestui om, pentru că eu vă spun, dacă vor putea, îl vor scoate din alegeri. Dacă nu vor putea, o să încerce să-l fure, iar pe noi să ne oprească să votăm. Deci au creat capcane și bariere pe toată durata acestui proces electoral. Va fi o luptă la baionetă cu ticăloșii, cu sistemul. Nu-l vor, le dracă sarea în ochi. Ei știu de ce. Pentru că Călin Georgescu, dacă a ajuns președinte, în secunda a 2 schimbă șefii serviciilor secrete, schimbă butoanele pe care apasă jegoșii din Europa, da? Comisia Europeană. În momentul ăla, că asta e prerogativa lui, nu schimbă nici Parlamentul, nici Guvernul șefii serviciilor secrete, schimbă președintele. Asta-i doare. I-ar fi dat orice funcție, îl puneau prim-ministru, îl puneau patriarh dacă voia, dar nu președinte. Pentru că în România președintele are puterea să schimbe șefii serviciilor secrete. Asta trebuie să țineți minte. Iar serviciile secrete nu sunt cu România. Iată manipularea cu doamna Raisa, da? Cu asta care apare peste tot și s-a lansat cu povestea asta, cu fumigena asta, domne Iohannis este securist. Ok, bun, e Iohannis securist, dar nu că a zis-o doamna Raisa, care este de fapt Simona Fica, nici măcar nu-și spune numele real. Și căutați pe net Simona Fica să vedeți ce a făcut asta. Asta este un fel de agent de influență scoasă din
ca iepurele din Joben, așa, ori de câte ori serviciile secrete au nevoie să lanseze un nor de o fumigenă de asta, de acoperire a unor șmecherii. Care va fi metoda de manipulare prin doamna Simona Fica? Foarte simplă. E lansată cu o temă pe care toată lumea o să muște din ea, că toți îl urăsc de moarte pe Iohannis, da? Vin cu o informație corectă în prima fază. Iohannis este trădător și este securist. Toată lumea o să o muște, o să invite peste tot să vorbească, să nu știu ce. Îi creează o bază de public, da? O promovează. După care o să vină și o să mintă despre ceva, o să folosească o altă informație sau o să bage o manipulare și pe baza credibilității pe care a dobândit-o acum cu faptul că l-a dat, vezi, Doamne, în vileag pe Iohannis, dar de fapt ungurii l-au dat în vileag pe Iohannis, da? O să bulibăjească lumea, o să-i strâmbe pe oameni în convingeri, o să-i facă să se îndoiască de Călin Georgescu sau de echipă sau nu știu. Deci au foarte multe planuri, foarte multe metode acești securiști prin care încearcă să păcălească oamenii și dacă ar putea să ne dezlipească de cel care este candidatul nostru prezidențial. E important să vedem aceste pericole, să nu ne unim chiar cu oricine, să fim atașați în special de oamenii care au dovedit în acțiuni că sunt cu adevărat prieteni ai poporului român, că iubesc poporul ăsta, și cu oamenii care nu fac pactul cu sistemul, nu joacă la două capete, n-au combinații cu oameni din sistem, nu fac tot felul de lucruri. Eu vă spun, eu personal, eu nu m-am apropiat de Călin Georgescu să intru în echipa de avocați să fac vreo chestiune, pentru că m-am gândit că aș fi o vulnerabilitate prin portofoliul de clienți pe care i-am avut, sau pe care încă îi mai am, prin faptul că ar putea cineva, folosind persoana mea, să zică: păi cu cine, dom'le, cu Rapcea ăla care a fost la Bivolarul, cu Misa, cu urinoterapie, cu spirale, cu nebunii. Deși asta a fost acum 20 de ani, da? Dar poate să-l atace pe chestia asta. Că ați văzut că l atacă pe spiritualitate. Ce, dom'le, cu apa care are informație, energie, da? Deci, oricum, încearcă să-l facă să pară nebun, să pară că nu este om serios și așa. Dar rămite să-l mai asocieze cu unul ca mine. Așa că eu, de pe margine, de unde pot, o să, nu știu, mă bag voluntar la secție de votare, fac și eu ce pot, da? Nu vreau nimic pentru munca mea, nu-mi doresc răsplăți, nu vreau să mă pună nimic. Vreau să văd poporul ăsta care are un președinte pentru români. După aia pot să mă odihnesc, mă duc în vacanță, nu știu ce fac. Bă, dar după aia știu că suntem măcar pe moment salvați, că am intrat și noi pe o cale a istoriei corectă. Nu se mai poate, bă, nene, numai golani, numai infractori, numai imbecili, numai antivalori. A ajuns țara asta de cade pe noi, nene, nu se mai face nimic. Bucureștiul, dacă te uiți, e tot o ruină, nene. Alții construiesc în demență, fac, uite, cum e Dubaiul, nene. Îmi spunea cineva că a fost în Dubai. Păi s-a mărit de 3 ori orașul ăla de când a fost el ultima dată. Se construiește ca la Balamuc. Ăia cum pot, bă, să aibă, că au la fel de mult petrol și gaze cât avem noi? Păi cum, bă, să vină la mine Burduja, ministrul energiei, și să zică: da, OMV o să vândă gazele noastre din Marea Neagră la Germania? Păi stai, bă, dar tu reprezinți statul, tu nu reprezinți OMV-ul sau Germania. Mai țineți minte cum spunea doamna Lasconi? Ce ați face dacă vorbiți cu domnul Trump? Bă, o să-i cer bani pentru Ucraina, să ajutăm Ucraina. Bă, trezește-te, dă-ți 2 palme. Păi tu candidezi la președinția României, nu a Ucrainei. Și ca să nu mai spun, și ultima mea mare temere este că acești nenorociți vor proceda exact cum s-a procedat în Ucraina. Acum un an de zile, ucrainienii, deci în luna mai, ucrainienii trebuiau să aibă alegeri prezidențiale. Nu s-au făcut alegeri. De ce? Pentru că domnul Zelenski a zis că tot bugetul țării a fost băgat în apărare și nu există bani pentru alegeri. Și a zis țărilor europene și Americii: dacă vreți să organizezi alegeri, băgați și voi 10 miliarde de euro în buzunar aici la băiatul, ca să avem de alegeri. Evident că nimeni n-a dat banii
Și atunci ucrainienii au rămas cu același etern președinte. Da? La noi se poate întâmpla același lucru. Au dat ei calendarul de alegeri, au dat nu știu ce, bă, dar poate nu mai există bani. Nu mai avem, domne, nu mai avem bani de alegeri. I-am dat pe toți la armată, la... nu știu, nu mai sunt bani. Statul e în faliment și atunci amânăm alegerile pentru când o ploua cu bani. Ați văzut multe ploi cu bani, nu? În ultimul secol. Și uite, te trezești că nu se mai fac alegeri, deși tu ai calendar stabilit, ai toate alea. Nu sunt bani, domne, nu sunt bani. Și o să ajungem să le punem bani la guvern pe capotă, cum le-am pus la ăștia, la Antena 3. Luați, mă, bani, săracilor, să organizați alegeri. Dacă trebuie să finanțăm alegerile, aducem, mă, noi de acasă. Fiecare pune câte 100 de lei. Nu? Că la cât ați furat voi, normal că nu mai sunt bani. Deci ăsta este un ultim pericol despre care voiam să vorbesc și care va fi. Va fi, pentru asta este ultima măsură. La asta s-au gândit. Bă, cum o facem dacă ăștia scapă de toate capcanele noastre? Păi în final zice că nu mai avem bani să numărăm voturile. Ce? Ne împiedică cineva? Ne verifică cineva? Păi n-au făcut bugetul, bă, pe anul ăsta. S-a intrat, suntem deja trecuți de jumatea lui ianuarie și noi n-avem buget votat. De ce n-avem buget votat? Pentru că nu mai sunt bani. Se merge pe avarie, se merge pe împrumuturi, se merge pe milogeală. Datorită tâmpeniei pe care au făcut-o, România se împrumută la dobânzi mult mai mari prin faptul că ne-a scăzut ratingul de țară pe firmele astea de rating jidănești care dau ei note economice tuturor, da? Și în momentul de față presiunea financiară asupra bugetului este mult mai mare. Este atât de mare încât ei nu reușesc să scoată cămașa, nu știu cum să o dea, nu știu cum să o facă, pentru că explodează societatea. Dacă o să publice ăștia bugetul și o să se vadă că de fapt n-ajung banii, că suntem în faliment. Și ei amână momentul ăla în care vor declara falimentul țării atunci când o să le convină lor. Că atunci când e faliment, îngheață totul, nu se mai face nimic. Plătești la minim, așa, ce mai e și sper să fie bine. Da? Să fie bine, să nu fie rău. Aici ne-au adus, oameni buni. Ăsta este momentul astral crucial al României. Eu spun că trăim momente de gravitate extremă. Trebuie să lăsăm la o parte orice discuție, orice. Românul e limbut, vorbește mult. Eu vă invit la muncă. Vă invit la organizare. Să lăsăm deoparte toate neînțelegerile dintre noi, pentru că nu există decât un singur popor aici, poporul român. Și interesul nostru este al tuturor, colectiv. Ăștia nu sunt decât o gașcă mică de șmecheri, de butoane, de sclavi ai intereselor din afară, care fură și pentru ăia și fură și un pic și pentru ei acolo. Li se permite de către stăpânilor să păstreze un pic din o coajă așa. Iar restul nimic, gata, moarte, sărăcie, condamnare la foame. Și de asta zic că trebuie să fim exemplari. De asta a zis Călin Georgescu, frate, vremea partidelor, a pluralismului politic a trecut. Acum singuri suntem noi, împreună cu toții și cu Dumnezeu. De ce? Pentru că nu mai e timp de pălăvrăgeală, de stai așa să negociem, stai că sunt orgolii, că ăla se vrea președinte, aia se vrea prim-ministru, ăla nu știu ce. Nu, bă, când arde casa, sar cu găleata să stingi focul, după aia te gândești tu, faci calcule, împărțeli, dai o masă la toți care au ajutat. Dar nu, când este foc, da, când arde țara, tu trebuie să pui mâna și să faci ceea ce trebuie. De asta apelul meu către români, gândiți-vă foarte bine, pentru că sunt momente cruciale în istoria noastră prin care nu am mai trecut niciodată. Dacă nu simțim pericolul și nu suntem la înălțimea acestui pericol, treji și atenți și disciplinați, ordonați, da? Uniți, vă spun că vom dispărea ca țară. Vom dispărea ca țară, că e vorba aia, la copacul căzut, toți aleargă cu toporul. Avem atâția dușmani în jur care și-ar dori să desfințeze țara asta ce nu vă imaginați. Toți își fac planuri pe nenorocirea noastră. Toți își freacă mâinile așteptând să cădem.
Dacă nu înțelegem, o să dispărem. Copiii noștri nu o să mai aibă o țară. Limba română o să fie vorbită în Europa, așa la mișto, încă 2 generații, după care dispare. Că să știți că au mai dispărut și alții, nu e nicio noutate în istorie. Voi ați mai auzit de fenicieni ceva? Ce erau ăia? Un popor în vechime. Ați auzit de vreo țară, Fenicia? Nu. Au dispărut. Și alții. Sunt multe exemple. Sunt unii care luptă acum să-și facă țările înapoi. Uite, curzii. A existat o țară, bă, Kurdistanul. Unde-s curzii astăzi? Păi jumate sunt la Turcia, un sfert sunt pe la Iran, încă unii sunt pe la sirieni. I-au împărțit. De ce? Că s-a putut. Ce credeți? Că e atât de greu? Fiecare vrea o bucată din noi. Dacă nu suntem pe fază, eu vă spun, avem o responsabilitate imensă față de copiii noștri. Sunt mai actuale ca niciodată vorbele lui Ștefan cel Mare. Țara asta nu este a noastră, nu este a strămoșilor noștri, este a copiilor noștri și a copiilor noștri. Pentru ei trebuie să luptăm. Dar cu cine să vorbești? Cu unii care sunt atât de egoiști? Păi n-ai copii. Tu ești ultimul. Bă, măcar gândește-te că nu o să ai o țară care să-ți plătească pensia, mă. O să rămâi Ioan fără de țară. Se întâmplă. Trăim în momente de maximă transformare a lumii. Asta e. Închei aici că am ajuns la Buftea, judecătoria Buftea. Hai la muncă să plătim impozitele lui domnul Ciolacu. Iubire, domnul Ciolacu, vă pupăm pe portofel, domne, ce dor ne-a fost de dumneavoastră. Fără dumneavoastră nu ne-am fi trezit bine dimineața.